Crăciunul sau Nașterea Domnului este o sărbătoare creștină aniversată la 25 decembrie în fiecare an. În anumite țări, unde creștinii sunt majoritari, sărbătoarea se prelungește în ziua următoare, 26 decembrie, a doua zi de Crăciun. Crăciunul reprezintă nașterea lui Isus Hristos. Iosif și Maria au călătorit până în Betlehem pentru a-l putea naște pe Isus. Regele Irod, care auzise că se va naște un rege care ar putea să îi ia locul, a dat ordin ca toți băieții mai mici de 2 ani să fie omorâți, dar familia lui Hristos a fugit la timp în Egipt și s-au stabilit în Nazaret. Pentru români, Crăciunul este o sărbătoare care aduce oamenii împreună. Lumea dăruiește și primește cadouri, mănâncă preparate tradiționale și multe altele. Sarmalele, salata de beuf, piftia, cozonacuri și friptura de porc sunt doar câteva dintre mâncărurile tradiționale de Crăciun din România. colindatul, împodobitul bradului, masa de ajun și capra sunt câteva tradiții de Crăciun ale românilor. De Crăciun se deschid târguri tematice unde românii se distrează, admirând decorațiunile, cumpărând mâncare, vizitând atracțiile și petrecând timp cu familia. Curiozități. 1. Împodobitul bradului este o tradiție provenită din Germania. 2. Moș Crăciun are propriul cod poștal în Canada. 3. Brazii de Crăciun artificiali erau la început construiți din pene de gâscă. 4. În trecut, beteala era confecționată din argint. 5. Pe vremea comunismului, Crăciunul era mult mai diferit decât este azi. Moș Crăciun a fost înlocuit cu Moș Cerilă, iar românii nu mâncau aceleași preparate, acestea neputând fi găsite. 6. În țările Coreea de Nord, Somalia, Brunei, Tajikistan și Arabia Saudită, Crăciunul este interzis. Pentru mine, Crăciunul este cea mai importantă sărbătoare din an, aceasta simbolizându-L pe Iisus Hristos. Este și sărbătoarea mea preferată pentru că îmi place să ascult colinde, să mănânc preparatele tradiționale, să vizionez filmele tematice și să mă bucur de timpul petrecut cu familia.